Oceane și mări. Limba ucraineană. Океани та моря. Українська мова. Oceanul Atlantic. Атлантичний океан. Oceanul Pacific. Тихий океан. Oceanul Indian. Індійський океан. Oceanul Arctic. Північний льодовитий океан. Oceanul Antarctic. Південний океан. Marea Adriatică. Адріатичне море. Marea Egee. Егейське море. Marea Baltică. Балтійське море. Marea Neagră. Чорне море. Marea Caraibilor. Карибське море. Canalul Mânecii. Ла-Манш. Marea Nordului. Північне море. Marea Azov. Азовське море. Marea Tireniană. Тірренське море. Marea Mediterană. Середземне море. Marea Roșie. Червоне море. Marea Chinei de Sud. Південно-Китайське море. Marea Tasmaniei. Тасманове море. Marea Albă. Біле море. Marea Japoniei. Японське море. Golful Mexic. Мексиканська затока. Golful Persic. Перська затока. Marea Galbenă. Жовте море. Marea Moartă. Мертве море. Marea Caspică. Каспійське море. Marea Aral. Аральське море. Marea Ohotsk. Охотське море. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Не забудьте підписатися на наш канал.